Decât să înveți istoria, mai bine faci parte din ea. În California se deschide la vară o școală în metavers. Copiii își vor alege proiecte care îi aduc din Roma Antică în biroul oval de la Casa Albă sau îi poartă printre planete la cursul de astronomie. Cei 1300 de elevi vor primi gratuit căști cu ochelari de realitate virtuală. Ziua lor de școală va fi împărțită în 4 ore de predare în clasa metavers și 4 ore de studiu acasă. Școala, care pretinde că va avea prima sală de clasă virtuală din lume, spune că este în căutarea unor căi alternative ca să ajungă la copii. Oricum, realitatea virtuală atinge domenii de neimaginat. În Turcia, fermierii l-au creat vacilor propriul metavers și le-au pus ochelari cu realitate virtuală. Animalele cred că sunt pe pășune, nu în grajduri. Dispare stresul, iar sentimentul de libertate face să crească producția de lapte de la 22 de litri pe zi la 27. Metoda are succes, mai ales iarna, când evident vacile nu prea pot să iasă la păscut, că nu este atât de multă iarbă și este destul de frig oriunde. Bun, revenind la povestea cu educația, oricum vacile acelea cu ochelari de realitate virtuală sunt într-adevăr imagini din viitor, dar iată că ele sunt cât se poate de reale acum în momentele în care noi discutăm. Însă, în ceea ce privește accesul pe care copiii l-au acum la tehnologie astfel încât să-și îmbunătățească experiența învățării, pentru mine mi se pare o veste bună. Asta pentru că trăim într-o vremuri în care totul se bazează acum pe experiență. Inclusiv învățatul ar trebui să fie experiențial. Am spus bine? Ai spus bine. Ai experimentat bine acest cuvânt. Asta pentru că trăim în mediul acesta digital. Nu mai cred în ideea de a se face educație doar cu tabla și scrisul pe caiet, pentru că acum suntem înconjurați de această idee sau acest concept multimedia în care să-ți iei informațiile din video, din audio, din scris, de peste tot. Și cred că pot învăța mai ușor sau pot cumva să integreze mai ușor cunoștințele folosind și aceste lucruri. Și aici este iarăși o discuție, pentru că sunt foarte mulți părinți care spun: nu vreau ca al meu copil să folosească gadgeturi până la X vârstă. Și atunci stau și să mă întreb dacă nu cumva în felul acesta nu le luăm copiilor șansa de a-și dezvolta niște abilități care cu siguranță le vor fi utile, asta pentru că aceste abilități digitale încep să fie la fel de normale și de obișnuite cum sunt ulterior scrisul și cititul. Mi-e greu să cred că cineva care n-a avut acces la educație se va putea la educație și la educația aceasta digitală se va putea ulterior integra pe o piață a muncii în continuă dezvoltare, în care sunt cerute aceste abilități la locul de muncă, oriunde, în proiecte personale și în societate, pentru că dacă toate țările mizează pe zona aceasta de digitalizare a administrației locale, centrale, toată lumea tinde către zona aceasta, cum ai putea tu să crești niște copii care nu, eu nu vreau să se atingă de telefon, că este nociv? Corect, dar eu mai văd ceva aici, știi? Pentru că ei cu siguranță că se distrează, se simt mai bine, însă este important să fii și informat, da? Trebuie să și adun date, iar psihologii spun că un om, nu mai zic, un copil cu atât mai mult, își dezvoltă mai mult imaginația stând citind, de fapt, decât uitându-se la un film. Ia uite ce surpriză, eu mi-aș fi dorit foarte mult ca în copilăria mea să am atât de multe documentare, cum văd acum pe toate aceste canale de știință, da? Ei, nu vedem, n-am văzut așa ceva, în fine. Dacă citești, mintea ta explorează mai mult și își imaginează mai mult și creierul tău se dezvoltă mai tare. Așa poți să fii vulnerabil în fața unor imagini frumoase și practic tu să ratezi esențialul, deci ce s-a întâmplat în acel război, de ce s-a purtat acel război, dăm un exemplu de istorie aici, și vezi doar că Xulescu a căzut într-o groapă și celălalt a profitat de ocazie și a dat cu, nu știu, cu sabia cu el sau cu tir cu arcul dacă era soldat român de la Invictus, de exemplu, știi? Cam asta ar fi diferența. Iar, uite, legat de învățatul, uitându-te undeva, am iarăși ceva din tableta mea magică, dacă vrei și cu muzică, dar pot să dau și fără muzică. Avem aici o chinezoaică, da? Care învață practic să danseze și o face perfect, având în oglindă practic, acela este un monitor,
un personaj real, dar poți să vezi și fără realitate virtuală, adică poți să înveți, îți poți propune acest lucru. Ei, s-a discutat foarte mult și despre învățatul online în și viitorul învățării online în contextul pandemiei. La noi, sigur, s-a vorbit despre faptul că această învățare online a fost un eșec total, un fiasco. Lăsăm deoparte ca și cum am uitat cei doi ani de pandemie. Nu ne-au folosit în niciun fel experiență pe care am avut-o cu învățatul în afara clasei. Însă aș vrea să ne întoarcem la Daniel Funeriu și aș vrea să vă întrebăm cum vedeți dumneavoastră integrarea aceasta a tehnologiei în educație și aș vrea să vă întreb dacă asta poate veni la pachet sau n-ar trebui școala să se orienteze mai mult în acum, dincolo de acumularea de cunoștințe și pe crearea de abilități practice, că cel puțin în România am tot rămas la nivelul acesta teoretic și atât. Doamna Ursu, nu știu ce mic dejun ați luat azi dimineață, dar sunteți în verbă și puneți punctele pe i în intervențiile dumneavoastră. Haideți să o luăm sistematic. 1. Studiile demonstrează că culesul unei informații dintr-o carte sau de pe o tabletă, de pe un caționar, nu produce mari diferențe. Deci, ceea ce contează este conținutul, nu suportul. Da? Deci asta este ceea ce arată studiile. 2 la mână. Învățământul online. Tot studiile arată că nu există o diferență semnificativă între învățarea față în față și învățarea online cu o singură condiție. Ceea ce se numește engagement. Atunci când un profesor predă la 30 de copii sau la 20 de copii, iar copiii au camera stinsă, sigur că acei copii nu vor fi angajați în proces și rezultatele învățării vor fi mai slabe. Dacă elevul este în clasă, atunci sigur că el, volens nolens, este mai implicat în procesul educațional. Însă, atunci când ai o învățare unul la unul cu un copil interesat, de exemplu, cu meditație online, în acel moment rezultatul nu este diferit față de un rezultat față în față. Acum, vrem nu vrem, realitatea este că învățământul va fi tot mai mult online. Deci vrem nu vrem, între acolo se merge. Și ați spus foarte corect, doamna Ursu, că sunt foarte mulți părinți care spun nu vreau să am copilul pe tabletă. Aici e o eroare. Problema nu este că stă copilul mult timp pe tabletă. Problema este la ce se uită pe tabletă. Pentru că dacă s-ar uita pe tabletă la chestiuni legate de educație, sigur că statul pe tabletă, în loc să facă niște jocuri în care nu face decât să apese pe niște butoane, sigur că și-ar dezvolta abilități. Eu am propus și vă mai spun acest lucru. Aș obliga toate rețelele de socializare, toate platformele de socializare, Facebook, Insta, toate astea, le-aș obliga ca la fiecare 15 minute de utilizare să prezinte 30 de secunde de conținut educațional. Nu văd de ce acest lucru nu s-ar face și cred că ar fi un lucru foarte bun pentru copii. Cam astea sunt elementele legate de învățământul online. Rețineți, va fi din ce în ce mai mult online. Asta este realitatea și îi invit pe părinți să îi lase pe copii să folosească online pentru probleme educaționale, pentru rezolvarea de probleme, pentru învățare, nu neapărat pentru jocuri. Deci problema nu este că se uită mult pe computer sau pe tablet sau pe telefon, ci la ce se uită. Și încă un lucru. A spus doamna Ursu, și aici nu vă dau dreptate, a spus că școala este prea teoretică. Da, asta e menirea școlii. Școala, știți, abilități practice, să-mi fac unghiile, să mă piaptă nu știu cum, să traverse strada. Asta nu e treaba școlii. Legea educației, și nu doar în România, peste tot, sunt trei tipuri de învățare. Formală, care este treaba școlii, non-formală și informală, care se desfășoară în activități extrașcolare, respectiv familie, societate și așa mai departe. Să nu punem în spinarea școlii misiuni care nu sunt ale ei. Școala trebuie să învețe adevăruri obiective, matematică, fizică, chimie, pentru că altminteri, dacă facem cursuri de înverzire, cursuri de traversat, cursuri de, nu știu,
circulație, cursuri de educație pentru sănătate, cursuri, păi ajungem să nu mai n-ai decât un număr limitat de ore și ajungi să nu mai faci matematică, istorie, geografie. Deci atenție, să nu punem în sarcina școlii misiuni care nu sunt ale ei. Referitor la relația dintre competențe și cunoștință. Sigur că menirea școlii prin lege este formarea de competență, dar nu poți avea competență dacă nu ai ță. Nu poți să faci chimie. Știți, se spune un alt fals adevăr. Toată lumea, vai că școala românească trebuie să tocești. Vreau să văd un singur chimist. Și am lucrat cu mulți, mulți chiar laureați Nobel. Vreau să văd un singur chimist care n-a tocit tabelul periodic. Vreau să văd un singur matematician care n-a tocit tabla mulțirii. Deci există o perioadă pentru acumularea de cunoștință, de obicei perioada până la clasa 6-7, după care există perioada de formare de competențe, și anume utilizarea, cum utiliza aceste cunoștințe pentru a dobândi competențe. Iar trimiterea de rizoriu a memorării, a învățării, a dobândirii de cunoștințe este o eroare. Pentru că nu poți să dezvolți competențe fără cunoștințe. A, sigur. Una este să înveți tabelul periodic și alta este să înveți papagalicește comentarii la română, dar asta nu se. Deci, eu am scris și un articol. De ce răzbunarea tocilarului? La ce mi-au folosit integralele? Sigur că bănuiesc că niciunul dintre dumneavoastră nu a folosit integrale în meseria lui, dar va structura gândirea. Domnule Funeriu, vă dau eu numărul unui chimist care n-a tocit la școală, vă dau numărul lui Avogadro, faceți ce vreți cu el, sigur vă va folosi pe viitor. Ia să vedem, știți? Îl știți? Eu știu că era 6023 ori 10 la puterea minus 23, dacă nu greșesc. Sper că... Aoleu, 10 la puterea 23 și știți ce reprezintă? Îl sunăm și ne spune el ce reprezintă. Săracul-i mor de mult. Reprezintă, ăsta este numărul de molecule în 18 grame de apă, de exemplu. Stați cu noi, deci dacă luați 18 grame de apă, aveți un 6 urmat de 23 de 0 molecule de apă. Avem apă, mulțumim. Deci va fi apă multă vreme pe pământ. Mulțumim. Mulțumim, revenim. Stați așa, stau 22 de litri de aer. O să facem și cu unul și cu altul experiment. Avem nevoie și de apă și de aer. Păi uite, dezvoltarea de competențe, nu? Că vorbeam despre trecerea de la cunoștință.